Bună ziua! Cine a venit la mașina mea preferată? Mă numesc Angelo. Uitați cum arată interiorul. Uite, auziți motorul. Și motorul și eu să-l aud. Uitați motorul aici. Uitați. Acum uitați pe bagajul. Uitați cum se deschide. Și acum vă prezint cum merg eu. Haideți! Băi, bă, mașina asta mai mișcă? Ia uitați pe nena asta cum s-a băgat.